Bună, dragii mei, bine v-am regăsit! Previziunile astrale pentru săptămâna 17-23 august. Încep clipul prin a extrage o carte pentru toți cei care mă urmăresc și pe care îi îmbrățișez cu mare drag și cărora le mulțumesc că îmi sunt alături. Dacă vă plac clipurile, puteți să apăsați butonul subscribe, să vă abonați, să le dați și prietenilor voștri sau persoanelor care știți voi că sunt interesate de astfel de subiecte, de astfel de informații. Puteți să apăsați și like sau dislike, că mai sunt și care apasă dislike. Pentru mine este la fel, adică în momentul în care tu ți-aduci atenția pe mine, nici nu mai contează dacă îți place sau nu îți place de mine. Câtă vreme ți-ai adus atenția aici, e clar că contez. Și asta este drăguț și frumos, pentru că și voi contați pentru mine, iar mesajul săptămânii este acesta. Aer proaspăt, păi dacă încă avem o lună de vacanță, lună de vară. Și mesajul îngerașilor pentru voi spune așa. Aer proaspăt. Corpul tău are nevoie de împrospătare cu aer oxigenat produs de iarbă, de copaci și de flori. Petrece mult timp afară, cât mai aproape de leagănul naturii mamă. Dă la o parte perdelele și deschide ferestrele pentru a te împrospăta pe tine și casa. Ieșiți în natură, stați pe iarbă verde, prindeți rădăcini, împământați-vă, să fiți centrați, să fiți cât mai siguri pe voi. Și bucurați-vă de tot ceea ce natura ne oferă, că mâine pe mine vine toamna, anotimpul meu preferat, și ieșim afară să ne bucurăm de frunzele colorate, mii și mii de culori. De asta îmi place mie toamna, că e atât de bogată în culori, încât nici nu știi care e mai frumoasă și care îți place mai tare. Până una alta, aer proaspăt, verdeață, vară, vacanță. Și gânduri sănătoase, gânduri pozitive, gânduri magice. Așa cum vă trimit eu tot timpul, gânduri magice. Haideți să vedem. Ascultați-vă ascendentul, ascultați-vă zodia și nu uitați că aceste previziuni, aceste interpretări sunt la nivel general. Dacă vă doriți să vă cunoașteți mai bine sau să vă aflați niște informații, cum vă sunt planetele, cum erau planetele în momentul nașterii voastre, ce spun acele planete despre voi, despre drumul pe care voi l-aveți de parcurs în această viață, lăsați-mi mesaj pe Instagram, pe Facebook, pe adresa de e-mail și vă las ofertele mele. Asta este harta. Ups, stai că mi-ntorc mâna aiurea să nu mă trezesc cu ea într-un mod neplăcut. Din dorința de a vă arăta harta și începem cu berbecii, care în această săptămână își analizează foarte atent sentimentele. Vezi, duce multă energie pe partea asta amoroasă, pe partea legată de cuplu. Avem și o lună nouă care se formează tot acolo pe casa asta a iubirii pentru voi, restarturi în iubire. Vom discuta la momentul potrivit și despre luna nouă, dar până una alta, această săptămână aduce creativitate, aduce oportunități, aduce șanse, noi începuturi, iubire, poate dorința de a vă forma o familie, de a face un copil sau a mai face încă un copil, sau auziți tot felul de vești drăguțe pe aceste subiecte, iubire, creativitate, copil. Afacerile pot merge bine, dar aveți nevoie să mai acționați și voi acolo, să mai faceți niște schimbări. Taur. Taurii sunt destul de legați de un subiect legat de familie. Gândurile voastre sunt către familie, către casă, către schimbări legate de familie. Poate cineva din familia voastră are o problemă, poate are nevoie de un ajutor sau își dă un restart și aveți toată puterea sau vă duceți toată energia, puterea voastră către acea persoană să o ajutați. Deschidere și către o casă nouă, relocare, reinventare și pentru voi, dar și pentru cei dragi, așa cum spuneam. Și un drum. Faceți ceva drumuri, vizitați oameni dragi, poate și o mică călătorie, dar și vești bune legate de partea financiară, pentru că până la urmă avem nevoie să stăm bine și din punct de vedere al banilor. Și acolo faceți schimbări și uite așa vin, lucrurile se pornesc prin schimbări și prin acțiuni. Gemeni.
Gemenii au tranzacții importante, schimbă acte, merg pe la bănci, vor face tranzacții importante, iau decizii importante financiare. Călătoriți destul de mult în această săptămână sau faceți naveta de colo până acolo, plecați, sunteți la drum, negociați, discutați, dar nu uitați să vă distrați. Mi arată că veți face niște lucruri prin care vă veți simți bine, vă distrați, vă întâlniți cu prietenii, reuniuni. Aș spune că este o săptămână foarte bună pentru gemenii, în care multe li se așează. Într-adevăr, sunt și mici suferințe din cauza orgoliului, dar micșorăm orgoliu, acceptăm tot ce ni se întâmplă și hocus pocus dispare suferința. Suferința vă creați un pic singurei. Multe drumuri, multe reîntâlniri, multe vești frumoase. Rac. Racii au predispoziții foarte bune pe tot ce înseamnă bani în familie, bani în cuplu. Puteți să faceți ceva afaceri cu membrii familiei, cu partenerul, vă duceți către o direcție comună în care lucrați cot la cot și sunteți foarte fericiți în privința aceasta. Multă conversație, multe planuri, implementare de planuri, îmbunătățirea acestora. Deci pe plan financiar, profesional, foarte bine pentru nativii raci și în dragoste de asemenea. În schimb, cu sănătatea sunteți așa un pic într-o oază sau într-un cont de umbră, hai să zic așa, pentru că nu ați avut mare grijă de voi și vine nota de plată. Mai multă atenție, aveți mai multă grijă de sufletele voastre, de corp, liniște, odihnă, hrană sănătoasă și eliberați din supărări, din frustrări. Leu. Leul, care în această săptămână are și lună nouă în semnul lui, cu multe dorințe. Deci toate dorințele, toate gândurile voastre prind contur, se transformă în realitate. Așa că, dragi lei, în această săptămână, mare atenție ce vă doriți, mare atenție ce gânduri aveți, mare atenție unde vă duceți energia, pentru că unde duceți energia, acolo se întâmplă lucruri. Ar fi bine să gândiți pozitiv și să vă setați intenții noi. Și să începeți lucruri noi și să vă dați voie să vă bucurați de viață. Schimbări, dragoste, noi aventuri, explorați orizonturi noi sau vă deschideți către noi orizonturi și explorați zone noi. Schimbări prin casă, multe bucurii, multe cumpărături, poate chiar vă schimbați înfățișarea, investiți în voi, în aspect, în garderobă și așa mai departe. Fecioara. Fecioara își dă un restart spiritual, are nevoie să stea un pic mai mult ea cu ea însăși, să-și analizeze sentimentele, să doarmă mai mult, să citească mai mult. E un pic chinuită că a petrecut mult timp cu alții și parcă a fost cursă de energie și acum zice ok, gata, hai să fac o pauză, vreau să fiu eu cu mine, să am mai multe grijă de sufletul meu, să-mi dau seama ce vreau, să mă reinventez, resetez, să mă reorganizez, să-mi îmbunătățesc planurile. Într-adevăr, această lună nouă vă cam scurge de energie, vă simțiți așa obosite, fără chef, fără, bine, și soarele pe casa 12-a, lună nouă, tot aici, normal că ies foarte multe din subconștient, multe emoții, veți simți vor fi fluctuații în emoții, nu vă veți înțelege foarte bine cu ceilalți, nu o să vă convină multe, sunteți înclinate către perfecțiune, mai bine vă izolați voi așa un pic sau autoizolați, stați mai mult voi cu voi, vă faceți voi ce aveți de făcut, vă reinventați și după aia ieșiți în lume decât să vă certați cu ceilalți sau să-i criticați și să se transforme într-o săptămână horror-șoc. Mai bine avem mai multă grijă de sufletele noastre, de emoții, ne echilibrăm, armonizăm, discutăm cu partenerii, luăm decizii și facem schimbări și o să fie mai bine. Balanța. Balanța are o săptămână bună, îi se îndeplinesc multe dorințe, sunteți susținute de multe aspecte și de Marte, care se află în semnul vostru opus, adică în berbec, soarele, luna, chiar și cu Mercur, încă până pe 20 în leu.
vă ajută, vă dă optimism, vă dă forță, vă reinventați. Măi, sunteți așa pe o direcție atât de bună și atât de promițătoare, încât aveți senzația că veți muta munții și mulți dintre voi, multe dintre voi, sunteți în stare să faceți asta. Important este să credeți și să vă doriți să faceți asta. Pentru că totul pornește cu intenție și cu dorința autentică. Vi se așează foarte multe vise, visuri mărețe, discuții, întâlniri foarte bune, intrați în grupuri importante, poate începeți afaceri impresionante sau un mic business care se transformă în mai mare pe mai târziu, un nou job. Foarte fain pentru balanțe. Bine, na, vor mai fi și balanțe care au acolo câte o lăcrimioară în colțul ochiului, dar acum na, vor fi balanțe și balanțe. Eu aș spune ca toate balanțele să fie optimiste. Scorpion. Scorpionul are forță, este forțos în această săptămână și poate să reușească o mulțime de lucruri pe plan profesional. Iată că luna asta plină vă dă energia pozitivă, energia favorabilă ca voi să plantați niște semințe ale succesului extraordinare. Toată săptămâna discuții, conversații, negocieri, semnare de contracte, poate că atrageți clienți noi, poate că scăpați de anumite belele pe care le aveați pe firme sau care vă stresau sau, mă rog, diverse probleme legate de partea asta de muncă, de business, de carieră. Aveți și ajutor din partea celorlalți, iar din punct de vedere afectiv vă bucurați foarte mult pentru reușitele partenerilor voștri. Aceștia au niște reușite de asemenea, nu știu, reușesc ei acolo și au permise și au examene, cumpără, vând, fac niște tranzacții. Oricum, toată lumea are succes și vă bucurați pentru succesul lor. Săgetător, vă prinde bine această lună nouă și soarele, Mercur, luna în leu, vă ajută foarte tare această lună nouă pe tot ce înseamnă deschidere, relansare, cei care aveți prin tribunale povești nemuritoare și alte chestii, veți avea vești bune sau, mă rog, cel puțin o direcție mai pozitivă, se vor închide niște lucruri pe acolo, vă ajută. Puteți să începeți cursuri noi, puteți să vă reinventați, să vă organizați mai bine, să vă faceți planuri noi. Discuții filozofice care vă trezesc, trezire spirituală, conștientizări, respectiv depășirea unor probleme de orice natură și cu partenerii și cu prietenii și voi cu voi înșivă. Probleme la nivel social, la nivel de comunitate, cumva înțelegeți de ce se întâmplă niște lucruri, care e lecția, cum puteți să vă îmbunătățiți viața, foarte fain. Și financiar aveți puțină răbdare și se vor alinia multe. Capricorn. Capricornul își dă un restart. Capricornul primește vești, moșteniri. Partenerii Capricornului încep să facă bani. Și asta vă bucură foarte mult. Da. S-au primit și voi niște posibilități de a face niște afaceri, de a crește din punct de vedere financiar, de a vă reorienta sau, mă rog, de a restabili direcția. Oricum, vești bune și financiar, și de renaștere. Ok, ca să renaști ai nevoie să mori, dar moarte, renaștere, transformare la nivel interior, așa cum îmi place mie să spun, renaștere, da, la nivel interior. Vă dezghețați, vă dezmorțiți, simțiți iubirea, simțiți lucruri. Vă doriți să trăiți așa, cu entuziasm, să vă cânte inima, să danseze în același timp, să vă bucurați de viață. Asta va trezi această săptămână în Capricorn. Afaceri mari, bani și chiar sexualitate puternică, sex appeal, vă deschideți așa pe zona asta a apropierii de aproapele vostru. Vărsător. În această săptămână vărsătorii au șanse de căsătorie, de discuții pentru căsătorie, primiți inele, începeți relații serioase, vă mutați cu partenerii, vă căsătoriți, da, ce, cum spuneam, logodne și așa mai departe, promisiuni legate de relații. Unii vor începe și parteneriate financiare foarte bune, foarte puternice, care sunt sub imperiul succesului.
Multă energie spre a face, spre a domina într-un fel sau altul, spre a ieși în față și a conduce. Puteți să fiți niște conducători foarte buni. Munciți, vești bune, angajați sau sunteți angajați sau primiți oferte bune cei care nu aveți afacerile voastre și lucrați pentru alte persoane. Și în această săptămână, discuții la depărtare, e-mail-uri, telefoane, poate chiar și deplasări sau vin prietenii în vizită, mai multe vizite decât de obicei sau poate chiar părinții, frații, verișorii și alte rude. Sătorii ar fi bine să se și odihnească pentru că vor avea niște vise interesante. Pești. Peștii au perspective noi în privința muncii. Poate vor să-și schimbe jobul, poate vor să înceapă altceva sau să-și ia un al doilea job, oricum vești bune legate de domeniul financiar, de domeniul muncii. Vă împăcați cu colegii și chiar puteți să vă creșteți vitalitatea, energia. Vești bune pe sănătate, schimbări, poate chiar începeți vreo dietă sau începeți vreun tratament care să vă dea mai multă energie, să vă simțiți mai bine sau să găsiți un tratament naturist sau poate mai mult sau mai puțin naturist, dar aș spune că vă veți direcționa către zona asta naturistă, care să vă ajute să vă îmbunătățiți sănătatea. De asemenea, anumite discuții cu oamenii din jurul vostru vă creează un confort, vă simțiți mai bine, vă simțiți sprijiniți și parcă aveți putere să treceți cu ușurință peste absolut tot ceea ce se întâmplă în viețile voastre. În această săptămână canalizați-vă un pic și către atenția și către sufletelul vostru, către dorințele cele mai adânc ascunse pe acolo, scoateți-le la suprafață, găsiți-vă o pasiune și acordați-i ceva timp. Aveți nevoie să vă bucurați un pic de viață. Peștii vor simți destul de mult, vor avea premoniții, flash-uri, deja vu sau eu știu alte experiențe extrasenzoriale de care vă recomand să vă bucurați și să-mi povestiți și mie dacă vor avea loc. Oricum, intuiția este fabuloasă în această săptămână. Dragii mei, acestea au fost previziunile. Vă mulțumesc că sunteți alături și vă aștept să-mi scrieți, poate ne cunoaștem, de ce nu, gânduri magice către voi.